Vine ploaia. Aidan Griffin, Fiske Sara Nirongo, Jennifer Jacobs. Era o după-amiază toridă de vară. Lilato își făcea vânt cu evantaiul. Măcar dacă ar ploua, a spus fratele său, Miamico. Dar era mult prea cald pentru copii să se joace afară. Lilato a auzit-o prima. Suna ca și piatra care se rostogolea pe acoperișul casei. Lilato s-a uitat la Miamico, dar acesta nu s-a uitat la ea. A mers pe vârfuri spre fereastră și a privit cerul. Cerul era gri, aproape de negru. Lilato a început să cânte. Un cântec pe care Moansa, prietena sa cea mai bună, îl cânta adesea. Ploaie, hai ploaie coboară, ca să ne jucăm afară. Frecându-și degetele de la mâini, împreună, Lilato nu contenea să cânte. Apoi, deodată, mulți strope au început să cadă din cer. Maia, plouă! Lilato a strigat. Mama a așezat căldări de jur împrejurul casei pentru a strânge apa de ploaie. Copiii au fugit pe strada din fața casei pentru a se alătura și celorlalți copii. Apoi, copiii au cântat în cor de s-a auzit în toată comunitatea. Iar cerul s-a desfăcut, lăsând să cadă și mai multă ploaie, reunindu-i în melodia zilei.